Bine ați venit, dragilor din Zodia Capricorn, oriunde v-ați afla în această lume. Sunt încântată să fim din nou împreună la o nouă lectură pentru următoarea perioadă a lunii mai precis perioada cuprinsă între 18 și 24 mai. Așa că, dragilor, toți cei care aveți nu doar soarele, ci și luna, Venus sau poate ascendentul în Zodia Capricorn, această lectură este de asemenea și pentru voi. Trebuie să vă aduc aminte, este totuși o lectură general colectivă, așa că vă rog să luați decât ceea ce va rezona cu voi. Desigur, înainte de a începe lectura, pentru voi, dragilor din Capricorn, vreau să le mulțumesc tuturor celor care sunteți în permanență aici și care mă susțineți prin fiecare comentariu, prin fiecare gând bun care vine din partea voastră și fiecare gest de apreciere, așa că mii de mulțumiri tuturor. Dacă sunteți pentru prima dată aici pe canal, vă urez bun venit, iar dacă la finalul lecturii simțiți că ați rezonat sau pur și simplu v-a plăcut, nu uitați, dragilor, să vă abonați. Este gratuit și în felul acesta nu veți pierde niciuna din lecturile mele. Desigur, dacă această lectură rezonează cu voi, mă puteți susține printr-un simplu like sau hype. Hype este un fel de super like, un instrument relativ recent pe care YouTube îl oferă în acest moment. Sunt niște instrumente pe care voi le puteți folosi pentru a vă arăta sprijinul și aprecierea față de conținutul pe care eu îl public aici pe canalul meu Tarot Flor de Loto. Și acum, haideți să trecem la treabă și să vedem care este energia voastră în această nouă săptămână de mai. Să vedem. O energie de aer. Interesant. Haideți să vedem acum și ce anume pune în mișcare această energie pentru dragii mei din Capricorn. Jupiter. Și să vedem cum arată energia pentru dragii mei din Capricorn în perioada 18-24. Și arată ca o energie feminină de Zodie Gemeni. Poate că unii dintre voi chiar aveți un ascendent în Gemeni, cu atât mai mult. Așa că, dragilor, în această săptămână e o perioadă cu o energie mentală, orientată foarte mult spre gândire, spre comunicare, cu mai multă analiză, cu mai multă claritate. De ce? Pentru că vreți expansiune. Marele benefic în cazul vostru vine cu expansiune, cu credință, cu dorința de a crește, de a înțelege mai mult. Aveți o deschidere mult mai mare, un optimism mult mai mare și simțiți nevoia să evoluționați, să evoluați, îmi cer scuze, să evoluați și ca viața voastră să capete un anumit sens. Desigur, felul în care veți fi în această săptămână asemănător unei energii din Gemeni. Ce înseamnă acest lucru? Asta înseamnă că o să aveți probabil anumite fluctuații în felul în care voi comunicați. O veți face poate mai ales în situații destul de schimbătoare, destul de care să vă ia așa prin surprindere și atunci și reacțiile voastre, cel puțin verbale, vor fi la fel de imprevizibile. Sunteți într-o săptămână în care comunicarea la voi va fi foarte liberă, fără restricții. Veți vorbi foarte deschis și în special în relație. Aici trebuie să pun un pic punctul pe i. De ce? Energia feminină de Gemeni, în general, ne prezintă o situație în care voi sunteți de acord, poate cu acceptați anumite greșeli, să zicem, anumite prostioare, când e vorba de copii, de persoanele dragi vouă,
și chiar și ale voastre vi le iertați foarte ușor în această săptămână, dar nu veți ierta trădarea. Deci puteți să iertați destul de bine anumite lucruri, dar în momentul în care simțiți că sunteți trădați, cel puțin din punct de vedere sentimental, lucrurile s-ar putea încurca și mai ales verbal. O veți spune fără frâne. Haideți să vedem ce ne spune tarotul. Ce vine pentru dragii mei din Capricorn în săptămâna 18-24 mai, atât pe plan profesional, financiar sau sentimental. Mai încercăm o dată, ia să vedem. Bun. Să vedem. Așa că pe partea mentală stați chiar foarte bine. Ce trebuie să aveți voi grijă la când deschideți gurița? Pentru că o să aveți impulsul ăla de a da tot veninul afară, să nu rămână nimic. Și asta e posibil să vă aducă și ceva probleme. Și avem un 6 de spade, o regină de spade, încă deja multe spade. Cei singurei, să știți, aveți ceva major, ceva important care vine la voi pentru cei singuri. Haideți să clarificăm și să vedem. Clarificăm regina de spade, te rog, pentru dragii mei din Capricorn. Săptămâna 18-24 mai. Clarificăm treiul de bâte. Clarificăm treiul de bâte, clarificăm împăratul. Și clarificăm surpriza săptămânii. Cer scuze pentru glas, cum am întârziat destul de mult săptămâna asta cu lecturile, a trebuit să le fac toate într-o singură zi și deja laringele se resimte. Dar știu că mulți dintre voi așteptați lecturile mele, așa că aici sunt. Bun, haideți să vedem pe parte profesională. Pe partea profesională, să știți că acest 6 de spade îmi vorbește de un progres, de faptul că depășiți un anumit obstacol pe care l-ați avut până acum. Poate că o situație destul de dificilă începe să se încheie. Poate că treceți peste un conflict pe care l-ați avut cu șeful, cu colegul, cu asociatul, cu colaboratorul și poate chiar să primiți și o recunoaștere, de ce nu? Să vi se dea dreptate, să spunem așa. Dacă nu vorbim de o perioadă tranzitorie în care ce a fost mai greu rămâne în urmă. De unde pleacă această situație? De la un 3 de bâte. Voi probabil că ați început ceva, acum cu ceva timp în urmă și parcă începe așa să se întrezărească niște rezultate vizibile. Acum, pur și simplu, voi vă dați seama când e vorba de muncă, ce funcționează și ce nu funcționează. Și tocmai ideea asta că treiul de bâte, de fapt, despre asta ne vorbește, despre a ieși din zona de confort, a ieși din acea zonă în care poate ai stat foarte multă vreme. Și aici mă refer strict la partea profesională, la muncă. Și simți nevoia, avându-l pe Jupiter, simți nevoia de expansiune. Și atunci, ori că se găsește cea mai bună soluție să aplaneze anumite conflicte cu ceilalți, dacă ele sunt existente, ori pur și simplu apare un progres. Apare un progres și îți dai seama că, într-adevăr, efortul tău nu a fost în zadar. Dacă vorbim de bănuți,
Dacă vorbim de bănuți, am aici o persoană importantă din zodie de aer, Gemeni, Balanță sau Vărsător. Puteți fi voi în cazul în care aveți vreun ascendent în aceste zodii de aer sau poate să fie de o importanță destul de mare acest personaj. De ce? Pentru că s-ar putea cu pajul de cupe să primiți un mesaj legat de bani, că e posibil să aveți un mic câștig. Să aveți un mic câștig sau poate chiar un mic cadou financiar, o recompensă, ceva, cum să spun eu, care vă stârnește curiozitatea pe plan financiar. Această regină de spade, în schimb, poate reprezenta, așa cum am mai spus, o persoană care oricumva nu e foarte de acord cu acest venit sau nu e acord cu situația în care voi vreți să faceți ceva creativ din care să iasă și bani, sau pur și simplu voi, dacă aveți și ascendent, ca și ascendent zodii de aer, a spune că veți, în cazul acesta, gestionarea banilor va fi una destul de inteligentă și destul de planificată. Asta înseamnă că veți fi foarte atenți la ce bani investiți, unde îi dați și veți fi foarte rațional, tocmai pentru că vreți să evitați pierderile, sub orice formă pierderile bănești. Acum, acest paj de cupe mai poate să fie și cineva foarte tânăr, un adolescent sau cineva foarte tânăr sau cu energie mai juvenil așa, din zodii de apă, Rac, Pești sau Scorpion, care, știi, mamă, tată, mătușă, cineva pe care voi îl cunoașteți, să vă ceară poate și o anumită sumă de bani, să vină cu o propunere, uite, vreau să fac cu tare. Aici voi știți exact unde vă regăsiți, dacă vă găsiți pe ascendent sau pur și simplu știți că există, puteți chiar voi să aveți un ascendent în zodii de apă și în cazul acesta există cineva care totuși se cam opune așa, nu prea, sau impune niște condiții pentru acești bani. În relația voastră avem un 3 de bâte și marele preot. Relația voastră ajunge la acest 3 de bâte prin niște oportunități. Nu știu dacă voi în cuplul vostru v-ați făcut niște planuri sau cel puțin un plan în comun. Să știți că există totuși entuziasm, cel puțin din partea unei persoane, că sunteți voi, că este perechea voastră, nu știu, am Taur, zodia Taur aici, poate vă sună de ceva, dar ce pot eu să vă spun că atitudinea persoanei voastre de interes face ca voi parcă să vă schimbați un pic gândul, să spunem așa. E ceva care îți dă un entuziasm anume, e ceva care te face să ai un pic de încredere cam în ce direcție merge relația voastră. Este cineva aici care este foarte tradiționalist, o energie foarte tradiționalistă, că sunteți voi, că este perechea voastră, este cineva care ține foarte mult de niște principii morale, niște reguli bine împământenite. Sunt niște reguli destul de clare pe care vrea să le respecte ad literam.
Așa că ori este cineva poate prea moralist în relație, ori este cineva care pune reguli mai presus de sentimente și asta pentru voi, cum să spun eu, parcă ți este greu să te adaptezi la aceste schimbări sau la aceste nevoi ușor poate exagerate ale partenerului și atunci apare acest 3 de bâte care îmi vorbește de cum să spun eu, de ideea asta, știi, eu de fapt vreau să progresez, eu vreau să ies din zona asta de control, din zona asta în care am stat prea mult timp. Și poate să fie și acest lucru. Pentru cei care sunteți singuri, la voi, dragilor, cum am mai spus, se va întâmpla ceva major. Se va întâmpla ceva major și e posibil ca în viața voastră să vină o energie care să poarte ori o uniformă, ori să aibă vreo funcție înaltă, să lucreze, nu știu, poate în domeniul ăsta al armatei, în general într-un domeniu care să în care organizarea, planificarea, disciplina, autoritatea sunt reguli de bază. Și mie, de ce cunoașteți această persoană, poate chiar ajungeți să o cunoașteți la modul fizic, pentru că avem un as de cope. Deja exista un posibil nou început de relație și atunci acest împărat, zodia Berbec, mi apare mie aici, nu e obligatoriu fiind o zodie, asta fiind o lectură generală, dar ce pot eu să vă spun este că este cineva foarte organizat. Este cineva care și-a construit o carieră, și-a construit, are o anumită independență pe partea economică și de obicei orice face își planifică foarte bine din timp. Iar în acest moment, această persoană, să știți că chiar caută o relație stabilă, cu multă stabilitate și cu multă responsabilitate. Mergem mai departe și surpriza săptămânii vine cu acest 4 de monede și o regină de bâte. Dragilor, acțiunea unei persoane de foc, berbecleu sau săgetător, vă va face să țineți cu dinții de o anumită sumă de bani. Asta în primă fază. Pe de altă parte, atitudinea, acțiunea, de asemenea, a unui personaj de foc vă poate face pe voi să obțineți o anumită stabilitate financiară sau să fiți mai conservatori. Cam asta ar fi surpriza. Cam asta ar fi surpriza și eu aș spune că este cineva care vă dă încredere așa, o căldură, se iscă ceva acolo. Este cineva care are, să zicem așa, un soi de tupeu, îi place să iasă în evidență, cineva care pur și simplu atrage privirea, dar care ori pe voi vă face să nu dați drumul la o anumită sumă de bani sau pur și simplu vă poate da o anumită siguranță financiară, cel puțin. Haideți să vedem care este binecuvântarea voastră, dragilor, din Capricorn pentru această săptămână. Binecuvântarea voastră este binecuvântarea care aduce claritate. Dragilor, voi în această săptămână de mai se pare că lucrurile care până acum păreau complicate sau ușor ambigue sau destul de dificile de înțeles, parcă încep să se așeze, parcă încep să
capete un sens. Și asta nu doar că veți înțelege voi cumva lucrurile logic, având această energie feminină de Gemeni, ci pur și simplu se clarifică ceva, se limpezește ceva, nu știu, că e printr-o revelație care vine din interiorul vostru sau poate vine din exterior, dar această limpezire vine după o perioadă în care voi tot ați procesat, tot le-ați gândit, le-ați învârtit și în final se pare că vă va ajuta să luați o decizie mult mai hotărâtă, mult mai sigură și să aveți o vedere mult mai clară vis-a-vis de o anumită situație confuză. Bun, dragilor, cam acestea au fost mesajele pentru voi pentru această nouă perioadă de mai. Eu vă mulțumesc că ați fost alături de mine și până data viitoare când ne vom reîntâlni, nu uitați, suflete frumoase, să zburați înalt, să gândiți înalt și desigur să lăsați ca pacea, liniștea, iubirea și credința să vă însoțească la fiecare pas.